domnule președinte ales al României, domnule președinte interimar al Senatului, domnule prim-ministru interimar al României, prea fericirea voastră, domnule președinte al Curții Constituționale, majestatea voastră, stimați reprezentanți ai cultelor religioase, stimați reprezentanți ai instituțiilor și autorităților centrale, doamnelor și domnilor deputați și senatori, doamnelor și domnilor miniștri, stimați reprezentanți ai corpului diplomatic, doamnelor și domnilor europarlamentari, onorați invitați. Declar ședința deschisă, solemnă, comună a Camerei Deputaților și Senatului, consacrată ceremoniei de depunere a jurământului de către domnul Nicușor Daniel Dan, președintele ales al României. Îmi revine astăzi onoarea de a prezida ședința solemnă comună a Camerei Deputaților și Senatului, consacrată unui act de profundă semnificație democratică. Depunerea jurământului constituțional de către președintele ales al României. Doamnelor și domnilor deputați și senatori, stimați invitați, în conformitate cu prevederea articolului 11 și 37 din legea numărul 47/1992, privind organizarea și funcționarea Curții Constituționale, ale articolului 72 din Regulamentul Activităților Comune ale Camerei Deputaților și Senatului, dau cuvântul domnului Marian Enache, președintele Curții Constituționale, pentru a prezenta hotărârea privind validarea rezultatului alegerilor pentru funcția de președinte al României. Domnule președinte, aveți cuvântul. Mulțumesc. Domnilor președinți ai celor două camere ale Parlamentului, domnule președinte Nicușor Daniel Dan, doamnelor și domnilor parlamentari, onorați invitați, distinși reprezentanți ai corpului diplomatic. Astăzi, aici, în Parlamentul României, considerat în mod tradițional pretorium al democrației reprezentative și depozitarul suveranității naționale, are loc ultimul act al procesului electoral de alegere a președintelui României, depunerea jurământului constituțional în fața forului democratic al țării, după validarea mandatului de la Curtea Constituțională. În continuare, în numele Curții Constituționale, dau citire în rezumat hotărârii numărul 44 din 22 mai 2025 privind validarea alegerii președintelui României. Curtea Constituțională, examinând dosarul candidaturii domnului Nicușor Daniel Dan și având în vedere procesele verbale întocmite de Biroul Electoral Central, constatând că au fost respectate dispozițiile articolului 81 din Constituție și ale legii numărul 370/2004, observând dispozițiile constituționale și ale legii numărul 370/2004 pentru alegerea președintelui României, cu unanimitate de voturi, Curtea Constituțională, în numele legii, a hotărât: 1. Validarea alegerii domnului Nicușor Daniel Dan în funcția de președinte al României. Comunicarea către Parlament a unui exemplar al hotărârii în vederea depunerii jurământului și înmânarea unui alt exemplar al acesteia președintelui ales al României, domnul Nicușor Daniel Dan. Hotărârea este definitivă și general obligatorie. Domnule președinte Nicușor Daniel Dan, vă dorim mult succes în îndeplinirea mandatului dumneavoastră, fiind încredințați că în virtutea funcției de mediere veți reuși să fiți președintele tuturor românilor, atât al celor care v-au votat, cât și a celor care nu v-au votat, că veți garanta respectarea diferenței și în special a diferențelor de convingeri și de opinie, asigurând pluralismul social și politic al societății românești, statul de drept și identitatea națională a României în plan intern și în relațiile externe. În cadrul prerogativelor constituționale, să vegheați la respectarea Constituției, la separația și echilibrul puterilor în stat, la realizarea păcii și bunăstării sociale, a unității, a coeziunii și a solidarității poporului român, unicul fundament real
al suveranității și democrației constituționale. Domnule președinte, mai presus de toate, să garantați independența justiției instanțelor judecătorești și a justiției constituționale, să îmbinați meritocrația cu democrația pragmatică și funcțională, precum și cu protecția drepturilor și libertăților omului. În încheiere, exprimând spiritul Constituției noastre, credem că democrația există acolo unde cei care iubesc libertatea ca necesitate înțeleasă îi domină pe cei care iubesc puterea. Vă felicităm! Vă mulțumesc și acum, domnule președinte, eu vă înmânesc textul jurământului pe care dumneavoastră urmează să-l rostiți în fața reprezentanților celor. Vă mulțumesc, domnule președinte. Adresez președintelui ales al României, domnul Nicușor Dan Daniel, invitația de a depune în fața Camerei Deputaților și Senatului, întrunită în ședință solemnă comună, jurământul prevăzut de articolul 82, linia 2 din Constituția României. Jur să-mi dăruiesc toată puterea și priceperea pentru propășirea spirituală și materială a poporului român, să respect Constituția și legile țării, să apăr democrația, drepturile și libertățile fundamentale ale cetățenilor, suveranitatea, independența, unitatea și integritatea teritorială a României. Așa să-mi ajute Dumnezeu! Doamnelor și domnilor deputați și senatori, onorată asistență, domnul Mircea Abrudean, președintele Senatului, va da citire declarației Parlamentului României cu privire la depunerea jurământului constituțional de către președintele României. Vă rog. Camera Deputaților și Senatul, întrunite în ședință comună la data de 26 mai 2025, în vederea depunerii jurământului de către candidatul la funcția de președinte al României, a cărui alegere a fost validată de către Curtea Constituțională prin hotărârea numărul 44 din 22 mai 2025, ținând seama de actul de validare, întocmit în conformitate cu prevederile articolului 53, aliniatul 2 din legea numărul 370 pe 2004 pentru alegerea președintelui României, republicată cu modificările și completările ulterioare, al cărui conținut a fost prezentat în fața Parlamentului de către domnul Marian Enache, președintele Curții Constituționale, constatând că domnul Nicușor Daniel Dan a depus jurământul prevăzut de articolul 82, aliniatul 2 din Constituție, iau act de începerea exercitării de către domnul Nicușor Daniel Dan a mandatului de președinte al României. Semnează președintele Camerei Deputaților Ciprian Constantin Șerban, președinte interimar al Senatului Mircea Abrudean. Doamnelor și domnilor deputați și senatori, stimați invitați, îl rog pe prefericitul Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, să binecuvânteze investitura președintelui ales al României. Prefericirea voastră? Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii veciuri. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru,
Cel ce cu negrăita și bunătatea ta și înțelepciunea ta ai purtat de grijă neamului nostru românesc, ca să faci din el un popor credincios ție, și ai dat spre moștenire țara aceasta, România, în care ai întemeiat biserica ta pentru poporul român, iar prin ea ai sfințit pe strămoșii noștri și ai făcut vrednic să slujească ție ca Domnului și Împăratului tuturor. Caută cu milă din lăcașul tău cel sfânt asupra țării acestea, România, și asupra poporului nostru drept credincios. Prea milostive, Doamne, dăruiește conducătorilor noștri Duhul înțelepciunii și al dreptății, care întărește popoarele și le înalță, insuflă în inimile lor iubire de patrie și de neam, ca să fie conducători binecuvântați, prin care să se arate voia ta cea sfântă și ocrotirea pe care întotdeauna ai dăruit-o cu bunătate bisericii tale și poporului român. Nu pentru dreptățile noastre îndrăznim a cere mila și ajutorul tău, ci pentru a ta nemăsurată iubire de oameni și pentru credința și dragostea cea nestrămutată a Sfinților tăi apostoli, martiri, ierari, cuvioși, domnitori și credincioși mireni, pe care noi avem mijlocitori înaintea ta, pentru țara noastră România și pentru poporul român, drept credincios de pretutindeni. Auzi-ne, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, precum ai auzit cu bunătate rugăciunile părinților noștri când chemau ei mila și ajutorul tău. Și binecuvintează pe noul președinte al României, Nicușor Daniel Dan, și pe toți conducătorii țării noastre, parlamentari, miniștri, secretari de stat și conducători locali, ca să lucreze spre slava ta și spre folosul comun al binecredinciosului tău popor român, ca toți să te slăbim pe tine, Dumnezeul cel necuprins cu mintea și în treime închinat, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, și să strigăm din adâncul inimilor noastre, slavă ție Dumnezeului nostru, Dătătorului de bine, în vecii vecilor. Amin. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacurate Maicii sale, cu folosințele cinstitelor, cereștilor și netrupești puteri, pentru rugăciunile Sfântului Apostol Andrei, cel întâi chemat ocrotitorul României, ale Sfinților și Drepților Dumnezești Părinții Joachim și Ana, și pentru rugăciunile tuturor Sfinților, să ne miluiască, să mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Mulțumesc. Stimate domnule președinte Nicușor Dan, vă invit la tribuna Parlamentului pentru a adresa mesajul dumneavoastră la începutul mandatului. Doamnelor și domnilor, stimați invitați și mai ales dragi români, vă mulțumesc pentru dezbaterea impresionantă pe care ați avut-o în ultimele săptămâni, indiferent de cauza pe care ați susținut-o. Români din România, români din diaspora, români din Republica Moldova, mulți oameni care nu s-au mai pronunțat vreodată pe politică, s-au exprimat acum, arătând că sunteți interesați de direcția în care merge România. Societatea românească și-a demonstrat ei înseși că este vie și puternică. Statul român are nevoie de o schimbare fundamentală, bineînțeles în limitele statului de drept, și vă invit să continuați să fiți implicați cu toată forța socială pe care ați dovedit-o pentru a pune presiunea pozitivă pe instituțiile statului român pentru ca acestea să se reformeze. Și vă asigur că voi fi un președinte deschis la vocea societății
și partener cu societatea. Pe termen scurt, România are o problemă, problema deficitului. Pe scurt, România cheltuiește prea mult, statul român cheltuiește prea mult față de ce își poate permite. Și chestiunea asta poate să pună în discuție stabilitatea financiară la care am muncit cu toți acești ani. Este în interesul național ca România să aibă un guvern susținut de o majoritate parlamentară. Este în interesul național ca această majoritate să-și asume reformele fiscale de care România are nevoie. Este în interesul național ca România să transmită piețelor financiare mesajul de stabilitate. Este în interesul național ca România să transmită mediului investițional un semnal de deschidere și de predictibilitate. Cer partidelor politice să acționeze în interesul național care urmează. Nu va fi despre trecut, este despre viitorul imediat al României și nu este despre calcule politice, este, repet, despre interesul național și sunt convins că românii vor evalua în consecință. Pe termen lung, România are nevoie de o reformă temeinică. În ceea ce privește sistemul administrativ, e nevoie ca România să reducă birocrația și să digitalizeze. E nevoie ca România să reformeze procesul de acces și promovare în funcția publică. E nevoie de o reformă administrativ-teritorială și e nevoie de o reformă a sistemului electoral. În ceea ce privește economia, avem nevoie să stopăm marea evaziune fiscală, să reducem și să eficientizăm cheltuielile statului, să asigurăm o guvernanță și un management profesionist la companiile de stat, să avem o strategie bine definită de dezvoltare economică, să stimulăm capacități agroindustriale și de procesare pentru a optimiza producția agricolă, să finanțăm un sistem coerent de irigații, să simplificăm accesul la fonduri europene și să asigurăm un cadru favorabil, cel mai important, să asigurăm un cadru favorabil investitorilor. În ceea ce privește sistemul de sănătate, este nevoie de digitalizarea întregului sistem, de o echilibrare între medicină primară și ambulatorie și sistemul de spitale, de o strategie de investiții în infrastructura în sistemul sanitar, de o extindere a rețelei de centre pentru tratarea dependențelor și de o stimulare a profesioniștilor care aleg să profeseze în medii rurale și orașe mici. În ceea ce privește educația, este nevoie să stimulăm financiar personalul didactic. Este nevoie ca în întreg sistemul educațional să stimulăm gândirea critică. Este nevoie să corelăm învățământul cu piața muncii. Este nevoie să investim în educația timpurie, adică în creșe și grădinițe. Și este esențial să prevenim abandonul școlar. Ceea ce privește justiția, este nevoie ca parchetele să se focalizeze
pe marile zone de corupție din societate. Este nevoie de o reformă a unei instituții fundamentale, Inspecția Judiciară. Este nevoie să reducem timpul de soluționare a dosarelor prin măsuri administrative și uneori legislative. Este nevoie să redefinim procedurile de promovare a magistraților și este nevoie să reflectăm la legea Curții Constituționale. În ceea ce privește mediul, este nevoie de o reformare a instituțiilor de autorizare și control, de extindere a activității gărzii de mediu, de o reformă la Rom Silva, de o preocupare cu privire la dezvoltarea urbană, care afectează viitorul localităților noastre, și de o stimulare a gestionării eficiente a deșeurilor. Ceea ce privește zona culturală, este nevoie de un program național de acces la cultură și educație prin cultură. E nevoie de o susținere a culturii contemporane și a dialogului cu administrația, de o promovare a culturii române contemporane, ca resursă de prestigiu în plan internațional, și de punerea în valoare a patrimoniului național, din nou, ca resursă de prestigiu pentru România în plan internațional. În zona socială și a egalității de șanse, este nevoie de simplificarea și eficientizarea sistemului de pensii, de reforma sistemului de prestații sociale, de dezvoltarea serviciilor sociale în comunități, de dezvoltarea unui sistem de îngrijire de lungă durată și paliativă, de eliminarea obstacolelor la accesul femeilor la piața muncii și de combaterea violenței domestice. În ceea ce privește politica externă a României, este nevoie de consolidarea relațiilor noastre transatlantice, parteneriatul strategic cu Statele Unite ale Americii, participarea noastră la NATO și participarea la dialogul între Uniunea Europeană și NATO. Participarea la arhitectura europeană de apărare autonomă, reducerea dependențelor critice în ceea ce privește energia, tehnologia și lanțurile de aprovizionare, consolidarea sistemului de apărare în fața războiului hibrid, mărirea treptată a procentului din PIB pentru apărare, în acord cu partenerii noștri, participarea activă a României în procesul de decizie la nivelul Uniunii Europene. În ceea ce privește relația cu Republica Moldova, sprijinirea parcursului său european, consolidarea și extinderea proiectelor comune în domeniul infrastructurii energetice și de transport, crearea fondului de garantare al investițiilor românești în Republica Moldova, continuarea schimburilor și extinderea schimburilor culturale și academice și, în cele din urmă, funcționalizarea acelor instituții care produc dificultăți, vămile și Autoritatea Națională pentru Cetățenie. În ceea ce îi privește pe românii din diaspora, e nevoie să
eficientizăm procedurile și serviciile consulare, să creăm o structură dedicată celor care doresc să se întoarcă acasă și în special celor care doresc să se întoarcă pentru a investi în România, să reușim să predăm sistematic limba română în comunitățile de români pentru copii și să reușim să asigurăm o reprezentare proporțională în Parlament pentru românii din diaspora. Acestea sunt, în opinia mea, prioritățile pentru anii care vin. România are în România, în diaspora, în Republica Moldova și în teritoriile din jurul României, are oameni muncitori, oameni cinstiți, oameni de bun simț, are meseriași care au dovedit, are oameni de afaceri care au dovedit, are profesioniști care au dovedit. Trebuie ca noi toți împreună să concentrăm toate aceste energii pentru binele comun și pentru România la care visăm cu toții. Și toți împreună, cu toate aceste resurse, nu putem să nu reușim. Vă mulțumesc! Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru participare. Declar închisă ședința solemnă comună a Camerei Deputaților și Senatului.